Da, e greu pentru că pensia e mică și astea sunt condițiile. Și să faci? Mai rămâne și datorii sau mai rămân restanțe? Rămân și restanțe. Din cauza că n-au bani. E simplu. N-au bani, au veniturile foarte mici, sunt pensiile sub orice limită și nici nu e greu de găsit răspunsul. Nu mi-a fost ușor să plătesc consumul de gaz. Poate mi-am neglijat sănătatea pentru a plăti datoriile. Este foarte greu, nu greu, foarte greu. Sezonul rece s-a încheiat, dar temperaturile ridicate nu au reușit să topească problemele vasluienilor. Asociațiile s-au trezit cu debite la finanțele publice și în imposibilitatea de a-și achita datoriile. Locatarii nu au avut bani pentru a ajunge la zi cu plata restanțelor, așa că singura soluție pentru administratori a fost să ia calea instanței. Chiar acum intenționăm să desfășurăm o campanie de datări în judecată, pentru că sunt mulți care, sigur, nu au bani, știu lucrul ăsta, dar te doare sufletul când îi vezi că plimbă sacoșele cu sticlă la deal, la vale. Deci pentru băutură există bani, pentru țigări, pentru telefoane, pe mine nu mă interesează, poți să aibă și elicopter, dar 4,50 de bani trebuie să vină, că stă aici în comun și nu asta e problema, la o adică. Dar eu am lucrători care trebuie să-i plătesc. Ei lunar trebuie să le dau bani. Restanțe sunt mari, să duc chiar până la 40 de milioane de apartament. Bani vechi vorbesc. Asociațiile de locatari se văd și în imposibilitatea de a achita salariile angajaților. Deși au redus la minim numărul de salariați, tot nu pot face față cu banii. Am avut aceste situații când n-au primit salariile la timp pentru că n-au fost bani și nu ne putem plăti impozitul pe salarii la finanțe. Noi suntem, am datorii acolo pentru că nu s-a adunat. Adică restrâng activitatea, am restrâns-o, acum am numai doi oameni cu... Din cauza datoriilor locatarilor, cele mai multe asociații de proprietari din Vaslui ar putea rămâne în cel mai scurt timp fără energie electrică sau gaze. Multe dintre ele ar putea fi date în judecată de creditori pentru plata datoriilor sau să se trezească cu popriri pe conturi de la Direcția Generală a Finanțelor Publice.